În această seară avem o frumoasă situație cu toate cheile pierdute la un Mini Cooper, dar și cheia pe tocmai am făcut-o. Da, toate cheile stricate. Ar fi termenul corect, pentru că această cheie merge să deschidă uși, să încuie ușile, dar după cum vedeți, nu pornește. Utilizatorul, proprietarul a scăpat-o. Noi am făcut altă cheie care și încuie și descuie și pornește mașina. Repet, nu mai stați într-o singură cheie. Never, ever, ever, ever. Am auzit toate scuzele. Așa am luat-o, nu e a mea, e a prietenii, ea lui Moș Crăciun, am primit tot la părinți. X motiv. Seară faină.